Bine ați venit, dragilor din Zodia Săgetător, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt, ca de fiecare dată, încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru ultima perioadă a lunii august, perioada cuprinsă între 24 până pe 31 august. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Săgetător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Cu precizarea, desigur, în a nu uita că este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, pentru cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez și vouă bun venit și dacă la finalul lecturii simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Cum de-al minteri, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care mă susțineți prin intermediul like-urilor, comentariilor frumoase, gesturilor de apreciere și, desigur, fiecărui gând bun care vine din partea voastră. Așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Și iată-ne la ultima perioadă a lunii august. Trebuie să vă spun că luna august, așa cum am spus-o încă de la începutul ei, a fost și încă mai este o lună deosebită, o lună intensă. Eu am zis cea mai importantă acestui an. Am avut, desigur, eclipsa de soare din 12 august, care a răscolit așa și ne-a răscolit pe toți din diferite puncte de vedere. Iar acum încheiem această lună august cu o eclipsă de lună parțială în Pești, care pentru voi, dragilor din Săgetători, pune foarte mult accent pe casă, pe familie, pe rădăcini, pe locul pe care voi îl numiți acasă. Finalul lui august poate să vă aducă schimbări sau clarificări în această zonă, plecând poate, nu știu, de la o situație familială care se încheie până la schimbarea felului în care voi vă raportați la o casă și la acel sentiment de stabilitate. Și acum, haideți să vedem și care este energia voastră generală pentru această ultimă perioadă de august. Care este energia generală pentru dragii mei din Săgetător, perioada 24 până pe 31 august. Să vedem care este energia generală pentru dragii mei din... Și avem chiar un soare în Săgetător. Sunteți voi. Sunteți voi, cu bune, cu rele, apare acest instinct de aventură și trebuie să vă spun că, nu știu dacă numărul 9 vă spune ceva, dar, după cum bine vedem aici, e o perioadă care favorizează foarte mult călătoriile, studiul, dezvoltarea personală. Orice experiență care vă lărgește așa orizonturile și vă schimbă perspectiva în general asupra vieții. Ideea este că cu această încredere, cu acest entuziasm, voi veți atrage oameni, veți atrage oportunități care rezonează cu energia voastră. Este o perioadă potrivită ca voi să aprofundați un domeniu, să urmați un curs, să cercetați, sau să căutați răspunsuri care chiar vă pot deschide noi drumuri. De asemenea, dacă este nevoie de vreo schimbare, bine ar fi să o acceptați, mai ales atunci când este chiar necesară. Dacă poate, nu știu, un proiect, o relație sau o situație nu mai evoluează, să aveți curajul să încercați o abordare diferită, pentru că uneori progresul începe atunci când alegi o altă direcție. Relațiile în această perioadă pot avea un rol important în evoluția voastră, că e vorba de o persoană nouă sau e vorba de o relație care apare acum, dar să știți că va avea un impact foarte profund și foarte important asupra felului în care voi veți privi viața, anumite situații și asupra lecțiilor pe care le aveți de învățat. Așa că aveți tendința asta în această perioadă să explorați, că poate credințe, că poate idei, că poate anumite practici care pe voi să vă ajute să înțelegeți mult mai bine care este drumul vostru, cum ar trebui să fie propria voastră viață, da?
Așa că este minunat, să zic așa, să visezi și să pornești în aventuri noi, dar desigur nu ignorați faptele și realitatea. Nu lăsați această dorință de aventură sau optimismul vostru debordant să vă facă să treceți așa cu vederea detalii importante. Așa că înainte de a lua orice decizie, informați-vă bine, asigurați-vă că ceea ce vă doriți este și ceea ce este cu adevărat potrivit pentru voi. Și dacă v-ați spus vreodată o întrebare la care răspunsul ar fi putut să fie un da, un nu sau un poate, această carte îmi spune cu foarte mare claritate, cred că este singura carte din acest oracol lunar care spune da. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul și să vedem. E un răspuns pozitiv la o anumită întrebare. Și să vedem ce vine pentru dragii mei din Săgetător în perioada 24-31 august, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Și avem moderația, arcanul vostru major, 3 de spade, spânzuratul, un as de cupe și surpriza perioadei. Și să le și clarificăm. Clarificăm, te rog, moderația. Clarificăm 3 de spade. Mai are grijă cu bănuții, dragii mei, în această perioadă. Clarificăm spânzuratul. Clarificăm spânzuratul, te rog. Clarificăm asul de cupe. Și clarificăm surpriza perioadei. Multe lucruri concrete, multe situații concrete, din ce văd eu aici. Dar haideți să luăm cu începutul. Și avem pe parte profesională, avem 2 arcane majore, avem Marea Preoteasă. Marea Preoteasă ne vorbește de foarte mult instinct. Se pare că voi, mai ales cu moderație aici, v-ați ascultat acest instinct, mai ales dacă ați avut de luat o decizie, dacă ați avut de ales un proiect. Nu v-ați orientat doar pe cele care par la prima vedere foarte atractive, ci ați observat foarte mult în domeniul ăsta profesional, poate la locul de muncă sau în general tot ce ține de muncă, ați observat mult mai mult ce fac ceilalți înainte de a vă implica într-o colaborare, poate sau ați urmărit foarte atent o anumită ofertă de muncă, poate. Cert este că poate unii dintre voi care aveți propria afacere ați observat foarte bine concurența. De ce? Pentru că vreți să înțelegeți mult mai bine cam cum stă situația, să învățați, să vă documentați înainte de a începe respectiva colaborare sau înainte de a accepta respectiva ofertă. Poate că unii dintre voi în ultima perioadă ați început un studiu, ați făcut vreun curs online sau pur și simplu v-ați documentat. V-ați documentat în așa fel încât să știți cam despre ce este vorba. Toate aceste lucruri au dus la moderație. Arcanul vostru major care îmi vorbește de adaptare, îmi vorbește de răbdare, îmi vorbește de colaborări. Se pare că toate aceste lucruri au dus și vor duce în următoarea perioadă la această atitudine de a lucra mai bine într-o echipă, de a încerca de fiecare dată să găsiți un echilibru între păreri diferite, idei diferite, da? Sau chiar dacă pot apărea anumite conflicte între colegi,
reușiți cumva să le mediați, ca să spunem așa, și să îmbinați poate chiar pentru unii dintre voi mai multe activități, în așa fel încât să obțineți rezultate și mai bune. Sunteți foarte răbdători, mai ales cu proiectele care voi sunteți conștienți că cer timp pentru a se dezvolta și de asemenea îmi apare aici o colaborare sau un proiect pe termen lung care va crește treptat, cu echilibru, cu răbdare, va crește treptat. Ce mai pot să spun? Aici, într-adevăr, există un interes anume și până la urmă mi se pare perfect normal să existe pe planul ăsta al muncii, care pe voi vă ține, cum să spun eu, în această stare de echilibru. Da? Sunteți foarte ponderați, cel puțin din punctul ăsta de vedere al muncii, nu sunteți impulsivi, și aveți un plan, posibil un plan secret, pe care nu-l spuneți nimănui, așa că veți fi, chiar dacă sună poate un ușor deranjant, cu interesul poartă fesul, dar e un pic și de genul ăsta care, până la urmă, atâta timp când nu faci rău nimănui și îți duci, vrei să obții și depui efort pentru a face acest lucru, de ce nu, până la urmă, cum am mai spus, atâta timp cât nu faci rău nimănui. Ce este iar interesant aici pe partea banilor? Avem un 3 de spade, el provine de la un rege de bâte. Aici, regele ăsta de bâte ați putea fi foarte binevoi sau o altă energie de foc. Berbec, leu sau poate tot săgetător. În tot cazul, acest rege de bâte, cum vorbim de partea asta a banilor, eu aș spune că ori ați ignorat voi niște detalii mici vis-a-vis de o situație financiară, ori vi s-a promis marea cu sarea, ați riscat în ceva, într-o investiție, poate v-ați bazat decât pe impulsul ăla de moment, ați fost curajoși, dar ignorarea acestor detalii mici, literele mici, cum se spune, și v-ați concentrat foarte mult pe imaginea de ansamblu, se pare că aduce acest 3 de spade, un 3 de spade care vorbește de o posibilă pierdere sau o posibilă neînțelegere financiară în urma unor bani pierduți, pur și simplu poate dintr-o greșeală, dintr-o neatenție sau dintr-o neînțelegere legată de ori de partenerul vostru, cei care aveți, ori de familie. E posibil să fi investit în ceva care nu o să vă aducă rezultatul scontat. Acum, tind să cred că sunteți voi cei care cu o secundă de neatenție face diferența, mai ales cei care ați semnat poate contracte bancare sau înțelegeri, tot ce ține de partea asta a bănuților. Dacă n-ați făcut-o încă și urmează să o faceți, bine ar fi să citiți litera mică. Nu vă grăbiți. Nu priviți imaginea decât așa, în mare. În această perioadă, tot ce este legat de bani, acordați-i atenție, am văzut, avem această energie a voastră care într-adevăr sunteți foarte optimiști, sunteți foarte dezvolți, vreți să aveți așa o energie expansivă, e și normal, voi sunteți guvernați de către Jupiter, doar că trebuie să știți că Jupiter, marele benefic, dacă poate să mulțească într-adevăr, dar pe atât de mult cât poate să mulțească, poate să și aducă niște surprize mai puțin plăcute dacă nu există, cum să spun eu, un pic de atenție. Această expansiune merge atât pozitiv cât și posibil negativ. Da? Încercați, obțineți, dacă nu ați făcut-o încă, să fiți atenți la ceea ce poate nu vi se spune sau la ceea ce nu se vede la prima vedere.
mai ales când e vorba de bănuți. Și e vorba de o situație legată, cum am mai spus, ori de familie, ori de perechea voastră, de relația voastră, dar nu numai, în general. Pe partea relației avem spânzuratul și un 8 de monede. Dragii mei, dragi, relația voastră se pare că este într-un mic, ori este într-un mic blocaj, ca și comunicare poate, sau treceți voi așa printr-o perioadă de distanțare. Poate că ați luat o mică pauză pentru a înțelege mai bine o anumită situație pe care voi o traversați în acest moment. Poate că unul dintre voi vrea să, nu știu, să privească relația dintr-o perspectivă cu totul diferită. Să vadă exact, dom'le, ce trebuie să schimbăm, ca relația noastră să funcționeze, să meargă mai bine. E adevărat, comunicarea poate să fie un pic mai slabă, mai ales dacă ambii parteneri se retrag prea mult, sau poate că unul dintre voi simte că, dom'le, eu magit prea mult și celălalt nu face nimic. De ce spun acest lucru? Avem un 8 de monede. Un 8 de monede care, pe partea asta relației, vorbește de cumva ori prea multă muncă, unul dintre voi e prea ocupat de carieră, de profesie, de a face bani și nu a mai fost atât de, sau nu și-a făcut timp sau prea puțin timp pentru relația în sine. Și atunci relația devine mai mult practică, rutinară, decât emoțională. Și atunci unul dintre voi se simte oarecum neglijat posibil sau există o rutină, o monotonie din partea amândurora posibil care se va resimți în următoarea perioadă. Dar ce mai pot să spun vis-a-vis de spânzuratul este că spânzuratul în general ne vorbește de un autoblocaj. Adică nu e ceva care neapărat blochează relația în sine, ci e o hotărâre a voastră sau a perechii voastre. Dar cum este lectura voastră, tind să cred că este a voastră. De ce? Dom'le, vreau să văd unde nu funcționează, ce se întâmplă. De ce ne-am răcit sau de ce e mai mult o chestie de obișnuință. Probabil că a început să lipsească, cum să spun eu, micile surprize, lucrurile care să scoată relația în sine din starea asta de monotonie. Asta nu zic că nu s-ar putea rezolva, cu siguranță, dacă există iubire, dacă există respect, dacă există dorință, se pot rezolva, nu este un capăt de lume. Mergem mai departe, cei care sunteți singurei. Voi aveți aici un as de cupe. La voi, pe de altă parte, există șansa unei întâlniri, unei comunicări, unui nou început de iubire, unei noi povești. Avem un 6 de monede, avem un 7 de monede și să știți că la modul practic, cu acțiune, cu fapte, nu așa, nu vorbe. Deci avem un 7 de monede, avem un 5 de bâte și un paj de spade. Se va întâmpla, e foarte multă curiozitate aici. Nu știu dacă zodiile de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător vă spun ceva. Ce pot eu să vă spun este că, într-adevăr, aici s-a dus o luptă, nu știu dacă a voastră sau a cuiva din exterior. A fost o competiție. Am o energie poate tânără, da? Sau o energie care, chiar dacă nu mai are vârsta asta foarte tânără, totuși are un caracter tineresc, așa, juvenil. Ce aș mai putea eu să spun este că voi ați primit atenție din partea unei persoane care a făcut un gest poate de afecțiune sau ați avut așa mici întâlniri plăcute în care voi pur și simplu v-ați bucurat de această conexiune. 7 de monede, în schimb, îmi spune că
discuția, comunicarea cu această energie v-a făcut să vă gândiți foarte mult vis-a-vis de relațiile din trecut pe care voi le-ați avut și să puteți face o comparație, să vedeți exact, dom'le, de fapt, uite, asta îmi doresc eu cu adevărat. N-a fost neapărat o perioadă mai mult de tatonare, dar de a realiza lucruri concrete, să-ți dai seama de fapt cam cum ai vedea tu, să spunem așa, o relație. Ce este interesant aici? 5 de bâte. 5 de bâte îmi spune că ai întâlnit această persoană dinamică, provocatoare, curioasă, dacă e un paș de spade, care de multe ori poate ți-a pus răbdarea la încercare, care poate chiar a flirtat cu voi. Da? A existat un entuziasm. Și lucrul ăsta a făcut cu pajul de spade aici să vor să vă facă și pe voi curioși, să aprindă dorința aia, dom'le, vreau să explorez ceva nou, o relație nouă. Apare într-adevăr o implicare destul de rapidă într-o posibilă relație, chiar dacă de multe ori poate, nu știu, dacă cealaltă persoană sau voi nu analizați foarte în amănunt situația, dar există această dorință, după cum bine vedem, cu acest paș de spade, de a experimenta din punct de vedere emoțional, de a atrage oameni noi în viața voastră practic prin energia, prin entuziasmul vostru. Toate acestea duc la acest as de cupe, un as de cupe care îmi vorbește de emoții, de atracție nouă, de posibilitatea chiar a unui început de relație sau, de ce nu, poate a unei prietenii foarte profunde. Că există posibilitatea unei întâlniri, posibil și asta să fie o întâlnire care să vă trezească așa sentimente, să vă trezească așa acea conexiune sufletească. Da? Este o perioadă tare bună ca voi să explorați sentimente noi și să învățați despre voi până la urmă. Dar nu oricum, prin relația voastră și cu alte persoane. Haideți să vedem surpriza. Ce să vezi, surpriza este tocmai acest paș de spade. Tind să cred că are foarte multă legătură cu cei singuri, dar haideți să nu generalizăm totuși, pentru că e surpriza pentru toată lumea și voi o puteți adapta. Să știți că această persoană nu e o persoană oarecare, e o persoană care ori are o familie mare, ori provine dintr-o familie destul de înstărită, care are o anumită istorie posibil. Zecele de monede în această situație îmi spune că e cineva care caută siguranță pe termen lung. Are o anumită stabilitate materială, provine dintr-o familie poate numeroasă, de ce nu, dar surpriza perioadei pentru voi o aduce această energie de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător posibil, dar nu e obligatoriu, și e ceva care stârnește curiozitatea, care te provoacă, care aduce entuziasm, care aduce inițiativă. Pentru unii dintre voi acest paș de spade poate simboliza inițiativă, începuturi din punct de vedere intelectual, de ce nu, sau pur și simplu această energie tânără, doritoare de a explora, de a învăța, mai ales cei care aveți ascendent în zodii de aer, cu atât mai mult. Dar și aici trebuie să aveți un pic de grijă, pentru că chiar dacă există această dorință de a explora, de a învăța, există de asemenea și impulsivitatea aceea tinerească, ca să spunem, acea lipsă ușoară de maturitate. Acum, că putem vorbi de o nouă inițiativă pe planul muncii, că putem vorbi de o abordare mult mai activă, mult mai curioasă legată de
explorarea unor noi modalități, de exemplu pe partea banilor, cum să câștigi bani, unde să investești, că vorbim de dorința voastră de comunicare, de exemplu pe partea relației. Și, desigur, în final, pentru cei care sunteți singuri, această energie nouă care intră în viața voastră și care efectiv vă stârnește curiozitatea la maxim. Haideți să vedem și care e mesajul pentru voi din oracolul Yin și Yang. Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din Săgetători. Ia să vedem. Și avem pe Venus, avem planeta Venus care ne vorbește de ofertă, romanță, frumusețea iubirii, creativitate, artă, bogăție, armonie, atracție și ofertă. Dragilor, să știți că Venus nu e doar planeta iubirii, este și planeta bănuților. Și dat fiind că ne vorbește de frumusețe, de iubire, de forma în care voi vă relaționați pe plan afectiv, de ceea ce voi vă doriți pentru a vă simți bine, de nevoia voastră de iubire. Ne vorbește de asemenea și de bani, de recompense, de reușite, de dorințe care încep să se activeze. Este o perioadă destul de interesantă pentru voi, așa că, dragilor, deschideți-vă către ceea ce va aduce armonie și bucurie, că e posibil să vină o ofertă, o șansă care apare în această perioadă, să știți că poate avea mai multă valoare decât pare așa la prima strigare. Așa că aveți încredere în ceea ce vă atrage, dar desigur nu uitați să alegeți ceea ce va aduce cu adevărat echilibru, frumusețe și valoare în viața voastră. Este important, chiar foarte important în această perioadă, ca voi să alegeți ceea ce simțiți că vă îmbogățește cu adevărat, nu doar ce arată bine așa decât la exterior. Da? Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi, pentru această ultimă perioadă de august. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur să lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.